Galbenul, simbolul foametei. Dacă Kirby înghite un fosforian galben sau îl scuipă, un mare boom. Roșul, simbolul antimagiei. Dacă Kirby înghite un fosforian roșu, puterile sale magice îl părăsesc pentru o perioadă limitată de timp. Verdele, simbolul otrăvirii. Fosforienii verzi sunt cunoscute ca singure ființe din întregul univers capabile să-l otrăvească pe Kirby fără să-l transforme în Poison Kirby. Și albastrul, simbolul mușcătorilor. La cât de indestructibil este un fosforian albastru, atât de greu este. Haha! Ce este amuzant la cultura fosforienilor de? Dar ce? Un robot ca mine nu-și poate imagina un albastru față în față cu Hyper Kirby? Când am să ies de aici... Nu! Nu! Mă gâdilă! Mă gâdilă! Hic! Wow! S-a auzit la sufragerie. Hic! Mă uitam doar la comedie cu Pon și Con și dintr-o dată am ajuns să provoc cu tremure. Asta se întâmplă dacă ai plămâni supranaturali. Deci, care cumva să zică, Kirby suferă de sughițuri. Sughițuri? Ce sunt sughițurile? Hic! Cam ceea ce pățești acum. Și cum scap de sughițuri? Prima dată în viață când ai sughițuri? Nu-i nimic. Te pot învăța eu cum să scapi înainte să ajungi să rănești pe cineva. Hei! În cazul în care ești incurabil, aplicăm metoda dublă, cu capul în jos și ținând respirația. Hic! Dintr-o dată mi-a venit și mie o idee bună. Dacă chiar sunt incurabil cum spui tu, atunci dacă te vindecăm de sughițuri pe tine, asta înseamnă că voi fi și eu vindecat? Mai taci cu ideile tale inocente. Hic! De fapt, este o ipoteză interesantă și distractivă. Mă duc să aduc 2 pahare cu apă. Unul pentru tine mai întâi de și altul în cazul în care ipoteza lui Kirby este greșită. După ce că acel sughiț intră prin palma mea și iese prin gura mea, eu trebuie să fiu vindecat de sughiț. Cea mai caragioasă metodă de a salva lumea de cea mai caragioasă amenințare din lume. Hic! Să fie cumva blestemul regelui fosforian pentru că am râs de cultura fosforienilor?